Apa și canalizarea. În derulare acum, în grija conducerii județene a ultimilor 4 ani, din care am făcut și o parte, este în derulare un proiect de 365 de milioane de euro ce va aduce acasă, în 26 de UAT-uri, apă conformă, nu otrăvită cum este astăzi, dar mai rămân celelalte UAT-uri. Și această problemă nu poate fi rezolvată decât, iarăși, integrat la nivel de județ Ilfov și la nivel de București, printr-un conducător, printr-un gestionar al marilor proiecte. Ilfovul are multe probleme mai în toate domeniile. Și culmea, acestea nu se pot rezolva decât într-un tot unitar, prin proiecte integrate pe regiunea de dezvoltare București-Ilfov. Am și soluția. În fruntea regiunii de dezvoltare București-Ilfov, un șef, un guvernator sau cum să o numim. Iar acesta să aibă atribuții pentru rezolvarea problemelor mari prin proiecte integrate pentru București și Ilfov. Aș vrea să nu vă speriați. Arhitectura administrativ-teritorială rămâne aceeași și pentru București și pentru Ilfov. Nu e nevoie să alergați să vă schimbați buletinele, să vă schimbați permisele de conducere, pașapoartele sau contractele de proprietate. Nu. Dacă am propus și propun un guvernator pentru regiunea București-Ilfov, acesta trebuie să fie pe actuala arhitectură administrativă atât a Bucureștiului cât și a Ilfovului. El trebuie să gestioneze doar proiectele mari care vizează Bucureștiul și Ilfovul, prin bani de la București, prin bani de la Ilfov, din bugetele celor două entități, cât și din bani guvernamentali și nu în ultimul rând din fonduri europene. Doar el poate gestiona problematica integrat. Haideți să ajungem prin cei care își doresc rezolvarea problemelor mari pentru București și Ilfov, să-i trimitem să aibă și decizia în 6 decembrie.